Hei, salut toată lumea, eu sunt Emi și bine v-am găsit la un nou episod de Clash Royale. Încarcă-te mai repede. Scheletele zboară deasupra cerului. Sabia aruncată. În fine. Chestii, crown chest, alte chestii. Deck-ul mi l-am schimbat, absolut. Nu mai folosesc pe ăsta. Nici pe ăsta. Sunt amândouă la fel. Fac, da. Deci eu pe ăsta îl folosesc. Este bunicel chestii. Oh. V-ați gândit vreodată dacă golemul ar da, gen, să dea, nu numai să fie tank? Cine ar câștiga dintre P.E.K.K.A de level 1 și Golem de level 1? Eu sincer zic că Golem, adică, stai, nu, are 3200 viață, are 78 damage pe secundă, 195 damage, cred că la, în fine, la chestii, și 195 de damage. Și P.E.K.K.A are 2600 viață, de 510 damage și 283 damage pe secundă. Da. Nu știu de ce cred că ar câștiga Golemul, adică nu dă chiar foarte mult damage, dar are mai multă viață și când se transformă în 2 și moare, face o mică explozie. Și da, explozia ia ceva din vieții, gen 100 și ceva, în fine. Să începem. Ce am făcut? Vai de mine și de mine. Haha, frate. Frate. This is a frate. Asta înseamnă că fii geniu. Mai bine așteptam puțin și băga minionii, dar în fine. Na, frate. Ia și asta. Niciodată să-l distrui, niciodată. Că prin vine ca o ciocolată. Cum sună asta? Și băgăm și Wizard-ul. Eu o să câștig acum. Fără niciun mic de sus. Doi. Nu te poți pune împotriva uitului. Cred că nu am și muschetar. Da, deci muschetarul e bun, să nu spuneți că nu este bun. Chiar este. Nu glumesc sau ceva, chiar este bun. Care, ia de și mănâncă greață. Sorry, nu aștept așa. Dar mie îmi place asta. Haha, rare. Ce? Nu, n-ai chestii la asta. Nu pot să cred, frate. Fuck. Tu te îngătă, mătii. Nu, știi ce fac. Sau nu.
No. Ce noroc a avut, frate, cu scheleții ăia. Iar lui să-i fie de scheleții. Diversiune, diversiune, diversiune. Unu, doi, trei și... Șuf. Wizard, frere. N-ai faci, Wizard, frate, n-ai ce faci. Dacă baci și Witch-ul, sper că Wizard doar fi câștigat controlul ăsta cu Witch-ul. Diversiune, diversiune. Mă enervează tipul ăsta. Ia ce să-mi fac. Hai, îmi dai cu micul tău tătăraș. Nu noroc pe aia. Wizard! Wizard, ție, uite! Ta-na-na-na-na-na! Ha-ha-ha-ha-ha! Amuzant ești! Super Goblin! Ultima bombă e pentru tine! Cred că o să-mi bag și Ignite-ul în acest deck, dar nu știu totuși unde să-l pun. În locul Super Goblinilor. Ne. Bune, frate. Dar nu dă foarte mult damage. Cât de 50. Bomber în spate, pentru că pot. Minionii sunt pregătiți. În 3, 2, 1, 707. Care sugeți? Măcar știu care sugeți. Și las să dai un lucru. Mușchetar.
Ce mă enervează. E dispare. Steleții vin pe tine, nu ai ce să faci. Dar dacă bag uicul, nu ai ce să-mi faci. Și... Asta, uite. And musketar. Din de parte. Valkyra! Diversiune, haide! Duceți-vă! Nu! Lava Hunt! Minions! Valkyra! Ce-mi fac treaba acum? Dar dacă bag în partea asta, haha! Ce nu răsoare! Ia uitați! Mai ales aici. Ok, ăsta a fost și episodul de azi. Știu că a fost cam scurt, dar asta e. Până data viitoare,